Suntem în martie 2026 și avem în față o situație destul de neobișnuită, aș zice. Păi, depinde din ce unghi privești, da. Să zicem că avem în față un safe cu ușa larg deschisă și înăuntru se află undeva la aproape 1,5 miliard de euro. O sumă absolut uriașă. Exact. Bani oferiți sub formă de finanțare nerambursabilă. Păi orice logică economică ne-ar spune că, într-o situație de genul ăsta, ar trebui să vedem o busculadă de proporții epice. Cozi interminabile, competiție feroce. Clar. Și totuși, dacă ne uităm către sala de așteptare a acestui program guvernamental, vedem un peisaj complet diferit. Adică o sală surprinzător de goală. Așa e. Sala e goală. Astăzi explorăm probabil cel mai mare paradox financiar din România anului curent într-o analiză detaliată a celei de-a 4-a ediții a programului Startup Nation 2025-2026. Sunt tare curioasă să despicăm firul în 4. Da, este un paradox care pur și simplu sfidează așteptările clasice. Știi despre cum se comportă piața când statul oferă capital. Ne uităm la cel mai mare buget alocat vreodată în istoria acestui program și, cu toate astea, numărul celor care au ajuns efectiv la linia de sosire e uluitor de mic. Și asta ne indică ceva, nu? Absolut. Ne arată clar că mecanismul din spate s-a schimbat profund. Nu mai e ceea ce știam. Aici intervine materialul foarte detaliat publicat de cei de la Grand Press. Este sursa noastră principală pe care o avem astăzi pe masă. Un articol excelent documentat, da. Chiar este o radiografie completă a fenomenului. Iar misiunea explorării noastre de azi este să tăiem prin tot acest hățiș birocratic. Vorbim de un buget de aproximativ 446 de milioane de euro. 446 de milioane, exact. Deci întrebarea nu e doar cine ia acești bani, ci cum funcționează noul sistem de filtrare. Pentru că, din datele pe care le avem din ordonanța numărul 29 din august 2024, ediția a 4-a nu e o simplă continuare, nu e un copy-paste. Nici pe departe. Fundația pe care e construit tot programul s-a mutat cu totul. Și prima schimbare tectonică, aș zice, este chiar sursa banilor. Adică de unde vin banii propriu-zis? Exact. În edițiile trecute, bugetul de stat al României suporta cumva toată presiunea financiară. Cu toate întârzierile de rigoare. Da, întârzieri cronice, blocaje la trezorerie, știi cum era. E bine, acum vorbim de o finanțare asigurată 100% din fonduri europene. Wow! Deci decuplați total de la bugetul statului. Exact. Prin programul Educație și Ocupare 2021-2027. Această decuplare a permis implementarea unor mecanisme mult mai moderne și mult mai predictibile pentru cei care aplică. Și fix la mecanismele astea voiam să ajung, pentru că, citind procedurile, mie mi s-a părut că statul român a făcut așa, brusc un curs intensiv în Silicon Valley. Da, o analogie destul de potrivită. Pe bune, a început să se comporte ca un angel investor modern. Avem două lucruri care ies imediat în evidență. Primul ar fi acordarea unui avans de 50% la semnarea contractului. Și al doilea, utilizarea inteligenței artificiale de către minister pentru a analiza dosarele. Să le luăm pe rând. Cum schimbă avansul ăsta de 50% viața unei firme nou înființate? Păi, ce este fascinant aici e motivul pentru care se dă acest avans. Ca să înțelegem impactul, trebuie să ne uităm de ce mureau startup-urile în edițiile trecute. Există un concept economic numit Valea Morții. Sună dramatic. Ce ar este? E acea perioadă critică dintre momentul în care începi să ai cheltuieli operaționale și momentul în care încasezi primii bani de la clienți. În trecut, sistemul de decontare era strict retroactiv. Adică tu cumpărai echipamentul din banii tăi, nu? Exact. Antreprenorul cumpăra echipamentele, iar dacă nu avea capital și de obicei nu avea, apela la un credit punte de la bancă. Care venea cu dobânzi imense. Dobânzi, comisioane de analiză, ipoteci pe bunuri, apoi aștepta luni de zile ca statul să aprobe de contul și să-i ramburseze suma. Și bănuiesc că dobânzile alea pur și simplu devorau firma. Fix asta se întâmpla. Dobânzile acumulate îi distrugeau pe cei aflați de la început de drum. Acum, prin mișcarea asta cu avansul de 50%, de la bun început, statul taie intermediarul bancar. E o gură de oxigen imensă. Elimină stresul ăla uriaș de cash flow.
Dă oxigen pacientului exact când are cea mai mare nevoie să respire singur. Asta explică perfect situația financiară. Dar mai avem acea a doua inovație, tehnologia. Ministerul, adică Medat, folosește un sistem AI pentru a procesa dosarele. Da, un sistem automatizat. Cum funcționează pe bune treaba asta? Că mi-e greu să cred ca un robot care stă la birou, bea o cafea și citește compuneri despre pasiunea cuiva pentru patiserie. Da, nu, evident că nu. Și e o observație foarte bună pentru că trebuie să demitizăm puțin procesul ăsta. AI-ul Ministerului nu face absolut deloc o evaluare subiectivă a pasiunii. Deci nu evaluează ideea în sine. Nu. Mecanismul funcționează ca un filtru algoritmic foarte precis. Când planul de afaceri este încărcat în sistem, AI-ul scanează arhitectura documentului. Și primul lucru pe care îl face e să valideze formulele financiare. Adică matematica din spate. Clar. Verifică dacă previziunile au sens, dacă taxele sunt calculate corect, conform legislației actuale și dacă bugetul cerut se încadră la virgulă în limite. Și partea de text? Că bănuiesc că verifică și textele. Acolo sistemul caută corespondențe de cuvinte cheie obligatorii, dar mai important, face o analiză încrucișată pentru a depista plagiatul. Wow! Deci dacă iau un model de pe net... Dacă 10 candidați descarcă fix același model de plan de pe internet, îi schimbă doar titlul și îl depun, algoritmii vor semnala imediat anomalia. Foarte tare. Da. Ce le-ar fi luat unor funcționari umani luni întregi de muncă, acum se face într-o fracțiune din timp. Deci statul folosește tehnologia mai mult ca pe un scanner de integritate, să zicem. Lasă probabil evaluarea umană doar pentru cazurile de excepție. Exact. O abordare complet pragmatică. Bun. Acum că am stabilit cum se dau banii și cum sunt verificați candidații, se naște firesc o a doua întrebare. Pe cine caută statul mai exact? Profilul aplicantului. Da. Analiza celor de la Grante Press ne arată o segmentare destul de strictă. Pe 2 piloni. Avem pilonul 1 și pilonul 2. Pilonul 1 este exclusiv pentru tinerii sub 30 de ani. Între 18 și 30 de ani neîmpliniți. Așa. Și aici apare o chestie care schimbă regulile complet. Pot aplica românii din diaspora. Asta e o noutate majoră. Singura condiție din ce am citit este să dovedească minimum 12 luni consecutive de rezidență într-o altă țară. Pentru pilonul ăsta este alocat grosul banilor, adică vreo 295 de milioane de euro, pentru aproximativ 5250 de firme. Dacă privim asta în ansamblu, deschiderea asta către diaspora nu e doar o bifă administrativă. E o strategie de repatriere a capitalului uman. Cum vine asta mai exact? Gândirea e eficientă. Un tânăr care a trăit și a lucrat un an, să zicem, în Italia sau Marea Britanie, nu vine înapoi doar cu un act de identitate. Vine cu niște abilități dintr-o piață matură. Dacă a lucrat într-un restaurant cu pretenții, a înțeles procesele din ospitalitate. Dacă a fost într-o firmă de logistică în Germania, a văzut o anumită etică a muncii. Deci statul vrea experiența lor practică. Exact. Validând acele 12 luni, mesajul statului e: adu acel know-how occidental înapoi, folosește-l în economia locală, iar noi îți dăm capitalul de risc ca să începi. E ca o operațiune de headhunting național, pe bani europeni. Foarte bine spus, da? Foarte inteligent, dar lucrurile se cam complică la pilonul 2. Acolo restricțiile sunt mult mai dure. Da, deci, pilonul 2 e pentru cei peste 30 de ani, doar că ușa nu mai e deschisă pentru oricine. Aici intră doar grupurile vulnerabile, șomerii, persoanele din mediul rural, bugetul e mult mai mic, undeva pentru 2500 de firme. Așa este. Dar elementul care a inflamat cumva discuțiile, și aici voiam să te întreb, e restricția geografică. Regiunea București-Ilfov este complet exclusă din acest pilon. Da, excludere totală. Dar stai puțin, aici devine cu adevărat interesant. De ce să pedepsești un om de 35 de ani, care poate șomer, are familie de întreținut, doar pentru că s-a întâmplat să locuiască în Ilfov? Parcă e o pedapsă pe baza codului poștal la o adică. E o reacție pe care o au mulți. Dacă te uiți la nivel micro, la nivelul individului, pare complet nedrept. Păi chiar e! Însă, pentru a înțelege logica, trebuie să ne întoarcem la cei bani europeni. Vorbim de fonduri de coeziune. Iar cuvântul cheie aici este chiar coeziune. Care înseamnă echilibrare, nu?
Exact. Gândește-te la fondurile astea ca la un termostat inteligent într-o casă imensă care e economia României. Senzorul termostatului este PIB-ul pe cap de locuitor. Când senzorul ăsta citește temperatura din București-Ilfov, vede un mediu supraîncălzit. E un magnet pentru corporații, bănci, investitori privați. Există deja capital. Da, e logic. În schimb, când măsoară un județ din nordul Moldovei, să zicem, sau sud-vestul Olteniei, detectează o cameră înghețată, un mediu fără oportunități de unde oamenii tot pleacă. Și atunci termostatul redirecționează căldura. Fix așa. Direcționează aerul cald, adică finanțarea asta nerambursabilă, doar către camerele reci. Nu e o penalizare a omului din Ilfov. E o intervenție chirurgicală ca să niveleze o piață ignorată complet de privați. Am înțeles. Deci nu e vorba doar de a crea firme noi, ci de a le crea acolo unde economia e efectiv pe aparate, ca să țină comunitățile în viață. Exact ăsta e scopul. Ok, deci dacă trecem de faza asta geografică, ajungem la pâlnia birocratică. Aici mi se pare fabulos ce arată datele. Drumul de la intenție până la contul bancar. E o călătorie lungă. Foarte lungă. Avem 3 etape obligatorii. Prima etapă, cursuri gratuite de antreprenoriat, minimum 40 de ore, diploma ANC. Etapa a doua, înființarea fizică a unei firme noi la ONRC, obligatoriu în regiunea de domiciliu. Și etapa a treia, depunerea planului de afaceri pe platforma minimis.immi.gov.ro cu un termen extrem de scurt, maxim 7 zile lucrătoare după curs. Un termen care inițial a fost chiar prelungit puțin printr-un ordin în noiembrie, dar tot foarte strâns a rămas. Da. Până aici pare o simplă procedură administrativă, nu? Pare, da, pe hârtie, doar că datele noastre arată o cu totul altă poveste în realitate. Aici e șocul. Să ne uităm la cifre. La prima etapă, cea cu cursurile alea gratuite pe net, s-au înscris peste 25.500 de persoane. O cerere absolut masivă. Enormă. Dintre ei, vreo 19.300 au fost selectați și au făcut cursurile. Dar la etapa finală, unde trebuiau să depună planul, să ceară banii efectiv, abia 3.200 de firme s-au prezentat. Da, 3.200 din aproape 20.000. Adică e ca la un maraton. S-au înscris 25.000 de oameni la antrenamente și la startul cursei oficiale au venit abia 3.200. Iar programul are buget pentru aproape 7.750 de firme. Exact. Deci ce înseamnă toate astea? Unde s-au pierdut pe drum 10.000 de candidați? Păi, abandonul ăsta masiv este, de fapt, cel mai bun filtru pe care îl are sistemul. Ce vedem aici este o coliziune brutală între entuziasmul teoretic și responsabilitatea juridică reală. Ies puțin coliziunea asta? Sigur! Uite, e ușor să le zici prietenilor la o bere că vrei să fii antreprenor și că iei 50.000 de euro de la stat. E gratis, cursul e gratuit, nu te obligă la nimic, de aia s-au înscris peste 25.000 de oameni. Da, sună avisul perfect. Dar jocul se schimbă radical la etapa a doua. Pentru a depune proiectul, tu trebuie să mergi fizic sau, juridic, la Registrul Comerțului și să înființezi un SRL. Și când ai SRL-ul... Gluma se cam îngroașă. Exact. Din secunda aia, lucrurile devin irreversibile fiscal. Să ai o firmă înseamnă costuri imediat, trebuie să semnezi cu un contabil pentru că depui balanțe lunar, chiar dacă ai venituri zero. Trebuie să alegi codurile CAEN, să deschizi conturi bancare pentru firmă. Și realizezi că orice virgulă greșită în acte aduce amenzi de la fisc. Când oamenii s-au lovit de acest zid al realității, au realizat că ideea lor era un hobby, nu un business serios. Deci birocrația administrativă nici măcar nu a fost o eroare de data asta. A fost un test de stres. Un test de anduranță. Și matematic vorbind, pentru cei 3.200 de supraviețuitori, asta e o veste excelentă. Concurența e aproape inexistentă. Șansele lor de finanțare sunt acum uriașe, da. E recompensa pentru că și-au asumat riscul. Dar aici intervine o altă discuție. Care e prețul succesului? Dacă ajungi să semnezi, cât primești și ce obligații ai? Datele oficiale ne arată așa. Primești maximum 250.000 de lei, deci undeva pe la 50.000 de euro. Asta acoperind până la 90% din cheltuielile eligibile. Exact. Iar cheltuielile astea sunt destul de largi. Echipamente, mobilier, softuri, un site web, chirii, utilități, poți plăti și contabilul din ei.
Da, e un pachet complex. Și mai e o chestie foarte tare. Dacă creezi 2 locuri de muncă, primești o sumă forfetară, deci cumva separată de încă 80.000 de lei pentru salarii și chirii. Sună excelent pe hârtie. Sună pachet complet de supraviețuire pentru primele luni. Doar că ai menționat acel preț al succesului. Prețul ăsta ascuns e de fapt îngropat adânc în grila de punctaj. Sistemul evaluează dosarele cu puncte de la 0 la 100. Minimul de trecere este 50. Și aici am văzut niște chichițe interesante, nu? Da. Când te uiți cum se dau punctele suplimentare, înțelegi filozofia ministerului. Păi, din ce arată analiza noastră, grila favorizează clar anumite alegeri. Primești puncte în plus dacă vii cu bani de acasă. Cofinanțare de peste 20%, deși legea cere minim 10%. Așa este. Apoi, iei puncte extra dacă banii se duc pe echipamente tehnologice de producție, nu pe laptopuri și birouri. Plus că ai avantaje dacă nu ai mai avut firme înainte. Iar lovitura de grație, cum s-ar zice, este obligația de a menține afacerea și angajații între 24 și 30 de luni de la semnarea contractului. Altfel, dai toți banii înapoi. Inclusiv avansul acela salvator. Tot. Păi stai puțin. Programul zice că îți dă bani gratis, dar de fapt te forțează să aduci 20% din buzunar, să cumperi utilaje grele și să te ancorezi vreo 2 ani și jumătate în firma aia. De ce e statul atât de dur? Nu mai e chiar finanțare gratis 100%. Nu mai este. Și pentru a explica de ce e atât de restrictiv, trebuie să ne uităm la conceptul de skin in the game. Risc propriu asumat. Da. Implicare directă prin proprii tăi bani. Statul român s-a fript destul în edițiile anterioare cu, să le zicem, vânătorii de granturi. Cei care luau banii și fugeau. Nu neapărat fugeau, dar își făceau o agenție de marketing în sufragerie, cumpărau 3 laptopuri scumpe pe banii statului și ei nu puneau un leu. La prima criză, cum pierdeau un client, închideau firma, că nu aveau nimic de pierdut. Da, 0 risc personal. Exact. Ei, acum, când grila te obligă să aduci 20% banii tăi, devii brusc foarte atent la fiecare factură. Când punctajul te împinge să iei un strung industrial sau un cuptor de panificație, echipamentele alea cer spațiu, calibrare, angajați reali. Adică devin un fel de ancoră fizică. Nu le poți băga în portbagaj să pleci. Absolut. Un antreprenor cu economiile blocate într-un strung va inova, va munci noaptea, va găsi clienți, va fi de 10 ori mai rezilient decât unul care se joacă pe bani europeni. Asta testează statul prin grila de punctaj, determinarea psihologică. Construiești practic o fundație grea, la propriu și la figurat, ca să nu te ia vântul. Bun, hai să facem o sinteză a acestei explorări. Sigur. Deci, am văzut bugetul istoric asigurat exclusiv din fonduri europene. Am decriptat inovațiile, acel avans de 50% și ai un ministerului care pur și simplu scanează dosarele la nivel matematic. Și am văzut cum se împart pilonii. Tinerii din diaspora pe de o parte și intervenția asta chirurgicală din fondurile de coeziune care vizează direct regiunile mai sărace, lăsând Bucureștiul și Ilfovul pe din afară. Exact. Și partea mea preferată, am văzut cum birocrația reală acționează ca un filtru necruțător, lăsând în joc doar pe cei dispuși să își asume un risc real. Iar pentru cei interesați să aplice pe viitor, pentru că oricine ne asculte trebuie să știe, Ministerul a anunțat că platformele și cursurile rămân încă deschise tocmai pentru a acoperi acele locuri libere. Da, informațiile se găsesc exclusiv pe imm.govs.ro, iar call center-ul 021 90 59 rămâne activ. Asta e important. Mereu informați-vă de la sursă. Corect, informarea directă e singura protecție. Am desfăcut așadar mecanismele acestui sistem uriaș. Însă, înainte de a încheia, cred că merită să lăsăm un gând, o provocare, dacă vrei. Da, e chiar o chestiune care ar trebui să stârnească multă reflexie. Dincolo de AI, dincolo de cifre, este acea regulă de 24 până la 30 de luni. Cât ești obligat să ții firma vie. Exact. Azi ne uităm la o injecție masivă de capital. Statul oferă un mediu perfect controlat, dă oxigen, protejează firmele, dar marea întrebare e ce se va întâmpla în prima zi a lunii a 31. Când expiră protecția. Când s-au dus banii din grant, iar antreprenorul este aruncat în arena pieței libere. Sistemul ăsta hiperreglementat va genera oare companii organice care vând produse dorite de clienții reali? Sau poate că, din cauza accentului pus doar pe punctaje,
Noi construim, de fapt, doar o generație de antreprenori de granturi. Experți înscriși dosare care vor închide firma a doua zi după ce s-a terminat perioada obligatorie. E o perspectivă dură. Până la urmă, adevăratul test pentru cei care se gândesc la acest program nu e dacă pot învinge un algoritm. E dacă ideea lor ar supraviețui și ar găsi un client real, chiar și fără acești 250.000 de lei în spate. Exact. Testul pieței libere este singurul care contează la final. Rămâne de văzut câte din aceste mii de proiecte vor trece proba timpului. Până la următoarea noastră analiză detaliată, oricine este interesat de subiect ar trebui să privească cu mare atenție, dincolo de promisiunea banilor ușori.